Salutați-vă și bune la un nou episod. Vreau să zic că o să fac promovare lui Team Shadow Games. Este de-al meu și a postat acum 49 de minute primul lui video, are 4 abonați. O să reacționez de acesta și vă rog eu abonați-vă la el. O să vă las link-ul în descriere. Azi s-a apucat de YouTube. Și se joacă Brawl. După cum vedeți, are 16.000 și eu acum sunt cu el, este acasă la el. Vă zic, nu faceți videoclipuri cu voce pentru că vă poate da hate. Foarte multă lume. Eu am făcut videoclipuri cu voce și mi-am luat hate din când în când. Și de asta nu mai fac, m-am apucat de gaga. Acum fac pentru că, na, promovare, ok. Am zis să-l ajut și pe el pentru că am 50 de abonați, îi mulțumesc foarte mult. El are doar 4 și poate vă abonați și voi la el. Ok, am pus-o la pauză. Îmi place mult solo. Adică se joacă la solo. Vă reamintesc că o să vă las link în descriere. Vă rog să dați like și abonați-vă la canalul lui. Dar e de regulă să vă abonați și la mine, normal. Dacă sunteți nou pe acest canal. Mi-ați văzut cum o bizenie, am zis eu că cu asta filmez. Puteți să-mi spuneți lucruri care filmez fără să cineva de recorded by my design. Nu știu spuneți? O să dăm skip ca să nu fie episodul prea lung. Ok. Vă rog, abonați-vă la Team Shadow Games, o să vă las link în descriere. Și eu am fost pe la Croy, pa, pa!